Faza, chemați ce vreți. De ce nu vreți să-mi vedeți copilul? Spuneți de ce nu vreți să-mi vedeți copilul. Nu văd copilul pe hol. Nu consult. Păi da, de pe ce? hol. Păi da, tremură pe scaun și nu o bagă nimeni în seamă. De ce? Un bodyguard încoace. Te rog frumos, cheamă un bodyguard încoace, da. Trimite bodyguard aici. Da, să trimită bodyguard. Uitați, oameni buni, nu vrea să-mi consulte copilul. Poftiți, scaune, patru goale. Patru goale și îi zic că n-au patru, la copiii stau afară. Vin copii din țară. Și dumneavoastră vreți să-mi spuneți cum vă cheamă, domn doctor? Haideți, vă rog frumos. Puneți-vă masca pe Nu față. vreau să-mi pun masa, chemați aici, pază pe cine vreți. Haideți, chemați. Uitați, patru goale, vă îi se pare normal și dumneavoastră îmi spuneți că nu vreți să-mi vedeți copilul? Vi se pare normal? Nu am zis că nu vreau să... Asta mi-a spus că nu vreți să-mi vedeți copilul. Nu văd copilul pe hol. Nu pe hol, nu consult pacienți pe hol. Păi dacă tremură și asistenta nu o bagă în seamă... Puneți-vă Păi, masca pe domnul, față. dacă dumneata copilul, dumneata ar fi situația asta. Haideți să-mi vedeți copilul. Nu vreți să-mi vedeți copilul, nu? Nu. Ok. De ce nu vreți? Spuneți-mi motivul.